spate. Da, pur. Five, four, three, two, one. Da. Nice-ul. You stay here. Mergi în spate, mergi în spate, mergi în spate, Kenny. Chiar facem așa? Îi dăm așa până în faza 2 și dăm mai până în faza 2. Și iei video și faci report imediat pe site. Dacă nu intră în urs, dăm direct la un GM. Dacă nu îmi dai mie video sau ceva și o să-i zic lui Denim. Hai, Jesus, Jesus. Move. Come. Băi, îți dai seama că oamenii mor și fără să... Dar stați și cu Blight-ul aici, că nici ăla nu vă dă damage. Nici Blight nu dă. You can stay with the Blight also, it doesn't deal damage anymore. Nu, aici Da, nu uite, mai și în merge. căcatul ăsta stau, și în căcatul ăsta stau. Ba, nu, ăsta nu. Mamă. Hai în ăsta. Da, postați, dați, faceți report sau dați-l la Jorus.